La sfârșitul lunii septembrie a fost lansat proiectul Mai aproape de oameni prin forme ale economiei sociale. De acest proiect beneficiază în prezent peste 400 de persoane. Astfel, încadrarea și incluziunea socială a persoanelor cu dizabilități a devenit un fapt realizabil. Este un proiect care își propune îmbunătățirea și dezvoltarea cadrului de organizare, funcționare și promovare activă a unor structuri specifice economiei sociale a persoanelor cu handicap pentru facilitarea angajării acestora. E un proiect care se referă la modul de angajare al persoanelor cu dizabilități. Practic, cred că mai toată lumea știe. Vorbim când de unități protejate, când de ateliere protejate și dacă te apropii de legislația românească, vezi că e un talmeș-balmeș. Nu se definește clar când e o unitate protejată, când e o instituție, cum facem noi să fie viabile aceste instituții. Până la urmă, asta ne-am propus prin proiect. Să o luăm binișor, să vedem cum putem pregăti persoanele cu dizabilități, cum îi putem organiza și pregăti pentru a aborda cariera, încet, încet, oferindu-le posibilitatea să vadă nu numai una, două, trei meserii, știți că tradițional, dacă ești nevăzător faci perii sau faci nu știu ce altceva. Masaj. Trebuie să înțelegem că înainte de orice oamenii cu dizabilități sunt oamenii de lângă noi, sunt oameni și au și ei nevoia vitală și dreptul, de fapt, de a-și alege o carieră, o meserie. Persoanele cu handicap care își doresc un loc de muncă, în schimb nu cunosc legislația, nu-și cunosc drepturile, în același timp nu știu care este vocația lor profesională, pot veni la Centrul Integrat de Resurse. Acest proiect este un proiect mare, strategic al României, care este cofinanțat de Comisia Europeană. Acest proiect vizează integrarea în muncă a persoanelor cu handicap din România și mai ales asocierea locului de muncă în funcție de evaluarea persoanei, totul la un nivel internațional. Formarea profesională a acestor persoane este prea generalistă și mult diferită față de ceea ce este necesar la nivel european, iar aceasta este o cauză a lipsei de experiență profesională. Este un proiect de formare profesională gratuită a muncitorilor pe o schemă a economiei sociale și a locurilor de muncă protejate pentru a integra social persoane cu dizabilități. Angajatorii au cotizat până acum suficient prin taxe pentru angajarea acestor persoane. Este un efort financiar deosebit care trebuie susținut. Există o persoană care a demonstrat că este mai puternic decât oricine, oricând. Se pare că, din păcate, nu am reușit să evoluăm foarte mult, pentru că pentru unii accesibilitatea a însemnat doar o rampă sau o platformă și lucrurile, din păcate, s-au oprit aici. Acum, având la dispoziție proiectele din Fondul Social European, cred că este foarte important pentru cei care aplică să înțeleagă că adaptabilitatea și accesibilitatea înseamnă mult mai mult. Vorbim, practic, de schimbarea unor mentalități și vorbim de faptul că accesibilitatea și adaptabilitatea la locul de muncă înseamnă mai mult decât o rampă și o toaletă accesibilă. Înseamnă, de exemplu, un HR care să știe să compună pentru o persoană cu un anumit tip de dizabilitate o fișă a postului, astfel încât această persoană să poată să performeze la locul de muncă cât mai bine, alături de ceilalți. Trebuie să înțelegem că înainte de orice oamenii cu dizabilități sunt oamenii de lângă noi, sunt oameni și au și ei nevoia vitală și dreptul, de fapt, de a-și alege o carieră, o meserie. Și mai este un aspect pe care încercăm să-l evidențiem prin acest proiect. Toate locurile de muncă e firesc să fie accesibilizate. Adică ai câteodată ocazia să ai lângă tine un om extraordinar de talentat și nu-l poți primi pentru că tu nu ai o rampă pentru intrarea unui cărucior. Până la urmă, ținta este un loc de muncă pentru persoana cu dizabilități. Exact. Și locuri de muncă pentru toată lumea. Cred că ar fi mai bine să spunem așa. Locuri de muncă pentru toată lumea. Un loc de muncă care se adaptează persoanei cu dizabilități este un loc de muncă mai plăcut pentru toată lumea, să știți. Astăzi, persoanele cu dizabilități nu sunt singurele discriminate. Există o discriminare care atinge tinerii cu studii superioare, persoanele peste 50 de ani
și femeile sau persoanele de diferite etnii. Persoanele cu dizabilități trebuie respectate și să le fie facilitate integrarea socială chiar printr-o discriminare pozitivă. Cel mai greu pentru noi este să convingem o persoană cu handicap să meargă la un angajator pentru a fi pregătit de integrarea în muncă, care este dificilă. Handicapul fizic implică adesea și un real handicap în apropierea celor din jurul persoanei cu dizabilități. Trebuie aproximativ 6 luni, un an de pregătire până la angajarea propriu-zisă. Aceasta este perioada cea mai grea. Ce e mai greu? Să convingeți o persoană cu handicap că poate, printr-un curs de formare, să ocupe un loc de muncă, sau să convingeți un patron, să spunem, să-l angajeze? Ce e mai dificil? Să vă spun drept, contează în primul rând individualitatea, dar noi toți trăim în ceea ce am învățat de la ceilalți, adică prin percepțiile noastre sociale. Eu cred că e la fel de greu să convingi și persoana cu dizabilități și patronul câteodată. Este o discuție foarte lungă. Pot spune că este foarte greu de ambele părți. În primul caz, atunci când trebuie să convingem persoana cu handicap să se încadreze în muncă, în primul rând trebuie să îi demonstrăm persoanei cu handicap care are acest potențial. Persoanele cu handicap în România au fost undeva la baza de jos a societății. Persoanele cu handicap din România nu au avut o lege specială până în anul 2006. Abia în 91 au fost prevăzute în Constituție. Drept urmare, trebuie să ne luptăm cu mentalitățile persoanelor cu dizabilități, dar în același timp avem problema mentalităților agenților economici, în sensul că, din punctul lor de vedere, este un efort în plus să încadreze o persoană cu dizabilități. Și nu mă refer aici doar la mediul fizic pe care trebuie să-l adapteze, ci la absolut toate condițiile de muncă. Am să rog persoanele cu handicap care ascultă acest interviu să pună pe o hârtie următoarele. Ce motivație am în viață? Ce îmi place să fac? Care sunt pasiunile mele? Pe o altă foaie să noteze un bilanț al competențelor, ce știu să fac, ce pot să ofer. Să se gândească la cel de lângă el și să se întrebe de ce mă apreciază cineva, în funcție de ceea ce sunt și ceea ce pot face, ce pot să ofer celor din jur. Și apoi să ia contact cu experții din piața muncii și să se ducă la un interviu. Avem 3 experți în această problemă și la interviul cu ei vor face un bilanț cu posibilitățile persoanei cu handicap și astfel vor găsi modalitatea eficientă de încadrare în muncă. Dacă în 6 luni vom reuși să plasăm aceste persoane pe piața de muncă, vom fi mulțumiți. Concret, o persoană cu dizabilități sau părintele acesteia, care ne privește acum, ce ar trebui să facă? Eu cred că trebuie, în primul rând, să ai ceea ce numesc eu o atitudine constructivă, să nu te lași niciodată, să găsești tonul potrivit și să încerci întotdeauna să-ți obții scopul. Ce poate să fie pentru o persoană cu dizabilități un scop mai nobil decât acela de a fi alături de ceilalți? Să-ți găsești acest scop, să nu te izolezi, să nu fugi de lume, pentru că lumea nu este perfectă. Atunci când ai o dizabilitate, ai senzația că tu ești cel imperfect și că restul lumii e perfectă. Nimeni nu este perfect și avem nevoie unii de alții. Lanțul acesta este foarte adevărat, să știți, și nu sunt sentimentală când spun. Toți avem nevoie de unii de alții. Și atunci, repet, o persoană cu dizabilități trebuie să aibă încredere și să meargă mai departe. Să învețe să ceară cu demnitate. În sensul că nu să primească numai un sprijin de ordin material, ci o cale în viață, un drum în viață. Societatea trebuie să se ocupe de toți. Societatea trebuie să înceapă cu copiii foarte mici care au dizabilități și încet, încet să învețe, la fel ca pe toți ceilalți copii, să aibă partea lor în viață, să aibă locul lor în viață, să aibă un vis pentru viața lor, un plan de viață. Asta este ceea ce trebuie să-și facă fiecare om, oricât ar avea de multe probleme sau oricât de grave ar fi problemele lui de sănătate sau de dizabilitate sau financiare, materiale. Modelul economiei sociale este unul european și se aplică în Anglia, în Germania și Franța. Dar economia socială nu are în România o definiție clară sau un cadru juridic. Economia socială
Centrală își propune să ajute persoanele în situații de discriminare sau dizabilitate, astfel încât aceste 3-4% de astfel de persoane din România să se regăsească în așa zisul câmp al muncii, poate chiar propria afacere. Ces 3% de personnes en handicap se retrouvent en effet dans les entreprises. Își doresc să muncească persoanele cu dizabilități? O, da. Nimeni nu vrea să stea într-un cărucior și să nu facă nimic. Fiecare vrea să facă ceva. Acest a face poate să fie în folosul și celorlalți. Pot să fie mici producții care să ne aducă plăcere. Mici felicitări, mici flori, mici lumânări, sculpturi, picturi. Eu nu vorbesc de cei talentați aici, ci de cei care sunt la limită, care nu au niciun fel de talent și încearcă să producă ceva cu mâinile. Sau putem produce și atunci când mâinile noastre nu ne servesc, putem să avem o altă contribuție legată de activitatea intelectuală sau pur și simplu putem servi ca model celorlalți, pentru că avem curajul să trăim și să ne înfruntăm existența. Deci, vorbind în acest fel, sigur că toată lumea spune, păi persoanele cu dizabilități nu vor, că le e mai ușor să primească ajutorul de la stat și să nu muncească. Să știți că nu este adevărat. Este o imagine de suprafață pentru că oamenii se tem să iasă în societate să spună ce-i doare, cine sunt. Noi nu ne-am obișnuit încă să ne apropiem de oameni, dar o vom face. Suntem într-un proces care durează, să știți. A fost greu de elaborat un proiect de asemenea învergură? Este și greu și ușor. De ce este greu? Pentru că trebuie păstrate anumite rigori, pentru că trebuie să avem în vedere anumite cerințe cu care încă nu suntem obișnuiți. Dar este ușor pentru că știm că vom face ceva pentru acei oameni care așteaptă să fie tratați cu respect și cu egalitate.